A ieșit pensionarii că de un timp nu le ajung banii. Îi de sus, de la guvern, nu le-a dat bani pentru lemn. Se încălzesc suflând în pumni de când au ajuns bătrâni, că de ei toți au uitat, că au lucrat mulți ani la stat. Pensia le ia ușor, îi face din om neom. Dacă a îmbătrânit săracul, nu are drept ca și altul. Îi de sus au tot ce vrea, sforă ei în plen când vrea. Că doarme toții la ședință, sforă ei visez dorințe. Toți ar vrea mașini schimbate și salarii mult umflate, iar de una ca să crească și dorința să împlinească. Săracul pensionarul i s-a găurit buzunarul, nu mai are bani deloc, nici pantofi, dar nici cojoc. Nu-și permit să-și ia nimic, toți îs slabi și sunt loviți, îs loviți tare de soartă, acum stau toții la poartă și se roagă cu putință că-s loviți de suferință. Vin alegerile în fugă, ei de sus ar vrea să smulgă de la toți pensionarii voturi pentru toți primarii, alții în prag de alegeri se crede că sunt toți șmecheri, merg la sat și la oraș, să le dea la ei săraci, să le spună că nu-s lași.